Salut, sunt Liviu Puștu și suntem pe cel mai tare site de manele din România, fără număr production, fără nr.ro. Păi cânt de când mă știu, dar ca și Liviu Puștu am debutat acum vreo 12-13 ani mai exact, cu melodia Tu ești femeia visurilor mele. Am foarte multe piese bune, dar pot spune că una dintre ele a fost Tu româncă, eu țigan, una dintre piesele bune ale mele, printre care Tu ești femeia visurilor mele, de exemplu, cea care m-am lansat, Ce gagică șmecherită, Salomea, 4 nopți și 4 zile, Stau la rând la fericire, foarte multe, nu mi-aduc aminte acum de toate. Foarte multe piese care și acum le cânt în spectacole, în discoteci și se bucură de mare succes. Foarte serios, profesionist și mereu cu zâmbetul pe buze. Să facă lumea mai bună, să salveze balenele și, de ce nu, și mie ceva pe la barbă. Acordeonul și microfonul, măcar să-mi amintesc. De când m-ai dus la ai tăi, mai cam băgat la idei. Papa-i marinar. M-au văzut țigan sărat. Cel mai talentat țigan. Te-au sucit părinții tăi. Acum Cel mai bun cântăreț din România și nu numai. cu mine. Tu româncă, eu țigan. Te iubesc, dar să fie de acolo din suflet. Să se simte sinceritatea. Mă vor, dar eu te iubesc de mor. Tu româncă, eu țigan. Aș emancipa țiganii. Părinții tăi nu mă vor, dar eu te iubesc de mor. Păi cred că aș investi în tinere talente. Măcar 200-300 de mii de euro. Aș face un studio, aș chema toți talentații care cunosc eu, copiii ăștia mici, care nu prea au posibilități să ajungă cineva. I-aș ajuta, le-aș face videoclipuri, melodii. Deci, oricum asta nu e imposibil. Și de restul cred că mi-aș ajuta toată familia. Abilitate, voința de a munci mâine cu mai mare poftă, cu mai mare plăcere și tot ce înseamnă viitorul. Invit toți fanii mei să intre pe site-ul fără număr production, fără nr.ro. Acolo veți găsi interviuri picante, videoclipuri și tot ce e legat de noi, de preferații voștri, mai ales cu mine, cu Liviu Puștu, care sunt alături de Tigeanu și de tot stafful fără număr production, fără nr.ro. Vă aștept cu drag să vizionăm, să urmărim cele mai frumoase emisiuni, discuții și videoclipuri.